Salutare, prieteni! Acest câine este o cățelușă în vârstă de 20 de ani. Uitați-o! Încă rezistă. Uitați-l! Este unul dintre cei mai longevivi câini din țară. Uitați, nu prea mai vede, nici n-aude, se ajută doar de simțuri. Un câine care a rezistat 20 de ani. Foarte rar sunt întâlniți astfel de câini. Îi urăm să trăiască cât mai mult, să se poată bucura stăpânii de ea.